Are o textură foarte picioasă. Avem iar Bellbox. Să știți că aici am ceva în plus. Pentru că acum poți să-ți comanzi unele dintre cele mai, nu știu ce produse, cele mai, cum să zic, bă, ăsta e ambalaj de iarnă. În cutia asta mare cu ambalaj de iarnă este paleta pe care eu am comandat-o pentru că puteai să comanzi la un preț mult mai mic unele dintre cele mai apreciate produse din cutiile trecute. Deci este paleta asta și mai este Oana pe jos. Hai să vedem. Nu dați că stric. Da, e de Christmas. N-am lumină. Trebuie să-mi pun lumină? Cum o să văd umbre? În fine. Deci scrie ce am, dar eu nu vreau să mă uit acum. Mască, da, mască de noapte. Mască cu ce scrie pe ea aici. Fiți atenți, citiți, pam, că nu citesc. Bă, ce umbre am, neprofesionistă. Soluție eficientă împotriva acneei, punctelor negre, tenului gras și altor imperfecțiuni. S-ar putea să am nevoie de ea. Zilele astea, dar oare chiar e natural, mă? N-are nimic aiurea. Chiar miroase lavandă. Băi, interesant, pentru creșterea părului. Potrivit pentru orice tip de scalp. Interesting topic. Mamă, dar ce bine să vende produsul. Și acum, probabil, cele mai cunoscute, pentru că astea au fost gen sneak peek-urile și, general, sneak peek-urile astea sunt și cele mai interesante produse din cutie, pentru că restul nu sunt ceva wow. Și nici ca prețuri nu sunt ceva extraordinar. Toate astea de aici, toate astea trei pe care le-am arătat până acum, sunt mai mult ca preț decât a costat cutia. Și acum vine și de la Huda Beauty un șăpărai, setting șăpărai. Nu știu, am văzut așa pe net că ar fi ăsta defect. Dar mie nu pot să-mi trimite nimeni nimic defect, că eu nici nu o să folosesc. Adică poate să fie și defect și... Drăcii. Hai, cred că e ok, că merge bine. Bun. Iar mă fac de râs, că eu nu știu ce să astea, mă, frate. Wait a second. Aș vrea să comunic pe calea asta cu ori sunt eu absolut totalmente neîndemânatică, nici măcar cuvântul nu găsesc, ori mă chinui de o grămadă de timp să deschid ăsta, mă, frate. Deci nu pot. Mămăliga lui. Și sare muștarul de pe el. Unul e creon și unul este craon și unul este luciu. Nu cred că înțeleg eu ce e asta. Și că asta e foarte rezistent. Nu știu ce am făcut aici, să vezi ceva. Are o textură foarte picioasă. Bă! Eu ce fac acum cu el? Ce asta? Eu cred că am făcut bine, vă zic sincer. Trebuia... Stai că n-am dat bine, să-i finisaj mat. Nu-mi place. Nu-mi place deloc. Sunt supărată cu ăla. Iar nu știu eu să-l aplic. Nu mai contează ideea că mi-a și sărit ăla. Nu. Iar asta mi-am luat eu la 30 de lei. Nu știu cât e în mod normal. Un pic mai mult de 30 de lei. Mai mult, că am văzut eu pe internet, parcă. Este o... Oh, ce frumoasă e oglinda. Paletă de contur. Acum sunt supărată. Nu mai testez. M-am supărat. M-am demoralizat. Mulțumesc că ați urmărit acest videoclip și sănătate și virtute.